Bună ziua, dragilor, și bine ați revenit la un nou clip aici pe canalul meu de YouTube. Hai să vă arăt ce mi-am cumpărat de la mall. Ok, vă dau această informație în exclusivitate. Vreau să fac un clip tip parodie. Am mai multe idei de clip tip parodie, dar trebuie să le iau dintr-un punct, că nu pot să le fac tot în același timp. Da, și hai, veniți la pe stream la bârfă, spuneți-le acestor oameni de pe YouTube să vină pe Twitch la bârfa care nu poate să fie atât de publică. Este publică aici, am spus-o și o trecut, nu rămân nicăieri înregistrat. Nu știe nimeni, n-am nicio dovadă. Hai la bârfa sexy. Sexy. Bun. Am spus că că vreau să fac o serie per se, vreau să parodiez un clip și știți că am mai făcut eu clipul cu Sânziana Bureanu și cu Andreea Tonciu, în care le-am parodiat, da? Deci, mă rog, am lăsat mai deschis albastrule, că mi se părea că anulează. Se completau foarte bine, da, erau foarte bune, foarte bune. Off-topic, am fost în Cipru la cascada lui Adonis și domnul de acolo era foarte mândru că emisiunea Top Model cu legendarul Cătălin Botezatul și modelele lui au fost acolo și au avut ședința foto. Nu cred, avea un altar cu pozele de la acel eveniment. Doamne! Au trecut 10 ani și nu a depășit momentul. Și presupun că avea pozele gen în format fizic, adică toate erau imprimate, băgate eventual în plastic de acela ca să nu se mureze foaia de hârtie, nu? Ok, și pe aceeași premisă de clipul cu Sânziana Bureanu și cu Tonciu, am stat mult și am studiat mult. Am stat, m-am gândit 5 secunde și mi-am dat seama că ar fi foarte amuzant să reproduc videoclipul de la piesa Dacă dragostea dispare cu Connector și Alex Velea. Și deja știu versurile. Ceea ce urmează să fac este să reproduc expre partea asta. Deci partea asta când el în ziar m-a perpetuat ca specie. M-a perpetuat ca specie această parte. Și am avut nevoie de vesta. Deci este aici un cadru. Erau ei îmbrăcați atunci așa, uite asta, cu vesta. Asta am căutat și am zis că să nu dau prea mulți bani pe dânsa de dracu, am dau 1 milion pe vestă, mă cac întrânsă. Poate mai filmez la un moment dat și altceva cu această piesă urâtă. Și m-am dus într-un loc, reducerile de la H&M, a fost locul perfect. Am găsit tot. Nu vreau să spun nimic rău, dar reducerile de la H&M, am ajuns acolo, după ce m-am uitat gen la CNA, unde sunt mai de băbălâci, și am spus că aici la băbălâci poate să găsesc o vestă, n-am găsit. M-am dus la Stradivarius, am zis că poate găsesc una pierdută la reducere, n-am găsit. Am zis că ok, hai H&M. Și erau multe de celea, dacă vreți să mergeți, sunt foarte multe chestii reduse. Sunt și lucruri ok, adică nu mă înțelegeți greșit. Și pun mâna pe ea, deci am vorbit singură. Eram gen... Am spus cu voce tare și eram între femeile acelea. Și am spus că am găsit vesta lui Connector. În magazin. O desfac. E perfectă. Și este și din... ce material e ăsta? Stofă, așa, cu stofă se cheamă. Este din stofă. Am dat 70 de lei, ceea ce este scump. Dar acest clip o să producă la viața lui, așa m-am gândit. Și mi-am luat și chiloți. Uite, ca să nu pară acum mă cac mine. Mi-am luat chiloți la H&M. De ce? Pentru că m-am îngrășat. Și nu mai vin chiloții. Și am făcut acest gest. Mi-am luat chiloți. Și am dat 50 de lei pe 3 chiloți. Hai că mă întorc înapoi să trăștăuchesc. Sunt de bumbac. Pe de-o parte sunt de bumbac. Și 7 de lei, 3 perechi de chiloți. De ce am făcut asta? Valentin când mă prinde cu chiloții rupți, mi-e și mi trage, nu mai porți. De ce să nu-i port? De cine știe că sunt rupți? Mă duc să mă dezbrăc în fața la alți oameni să știi cu părerea de vai, dar chiloții tăi sunt rupți și? Îmi plătești tu, chiloții sunt murdari.
că-s descusuți aici la dantelă. Așa am pățit toată, mi erau pantaloni rupți în cur. Aceia erau cam rupți și nu vreau să renunț la ei, gen, i-am de mult și n-am putut să renunț la ei și odată m-au prins de gaură și mi-au făcut și n-am putut să mai recuperez. Mi-a rupt de tot. Țesătură 95% bumbac, 5% elastan. Ei, e ok, adică nu puteai să-ți faci 100% din bumbac, că au nevoie de o leacă de... Au nevoie de o leacă de elastic, de licra, de ceva întrân și au nevoie. Elastan, licra, nu știu ce pui, au nevoie să fie o leacă elastici. E ok. Nu, sunt ok. Sunt bumbac cu elastan, adică n-ai cum, trebuie să-i faci o leacă să întindă. Bunica avea chestia asta că dacă aveam chiloții rupți sau ciorapii rupți puțin, se arunc pentru că, Doamne ferește, ieșim pe stradă, mă duc la spital și oh my god! Că gen o să ieșim pe stradă și când te duci la spital să te dezbraci și te bagi în operație, chiloții rupți! Nici nu poți să-ți fie rău pe stradă, rușinea! Să pici pe stradă și să te iei de la salvare și tu să stai. Nu! Deci, doamnă, nu! Am o problemă! Lasă că vă rezolvăm noi, stați liniștită! Ok, bine, dar... Nu știu, man, dacă s-o leac rupți... Nu știu, nu renunț! Dacă s-o leac rupți... Să te duci la spital? Vrei să te operezi, își vede că ai chiloții rupți? Afară cu asta! Vine cu tăi rupturi lipi dânsa? Nu operezi nimic! New fear unlocked! Cu plăcere. Nu-ți să spun, pare rău, n-am vrut, va. Da, am o frică. Am o să te mai stresez și dacă chiloții îți bui pe tine. Nu, da, eu am pățit asta odată, adică eu am pățit asta cu sutienul. Deci, hai să vă povestesc o întâmplare. Acum e amuzantă, dar atunci rușinea a fost la cote maxime. În primul rând, în timp ce o să... Asta e mandarina. În timp ce o să vă povestesc, o să vă obsesc această căciulă pentru că trebuie să o fac albastră. Nu o să iasă așa albastru, o să iasă mai verde, ceea ce este perfect oricum. Deci... fac căciula lui Connector, că până termin stream-ul vreau să o suce. Bună seara, Devil! Bună seara, Dop! Când eram în 2 de facultate, o trebuie să mergem în Delta. Să învățăm. Era practic, mergeai cu facultatea în practică. Da, mergeai cu facultatea în practică. Și, na, urma să fim plecați vreo 2 săptămâni și am avut evaluarea medicală înainte să mergem acolo, ca să se asigure că nu o să facem gen infart, chestii genul. Când noi am mers practic acolo, ne-au pus note, adică nu a fost scop recreațional, că ne-au futut la ei toată ziua, gen... N-a fost odihnitor. Practică de vară, da, efectiv, practica de vară, așa este la facultate la Iași, la biologie. Și în ziua în care trebuie să... Într-una dintre zile trebuie să mergem și să ne vadă la cabinetul de la facultate și să gen întrebări de astea de rutină. Și ne-am dus acolo tăti cu Camelia, cu Nicoleta, tăti ca eram, ca să mergem odată. Mergem tăti și ne-au întrebat de astea de rutină, de părinți, dacă au boli, ne-au verificat, mă rog, toate cele. Și știu că eu am ajuns un pic mai târziu, pentru că eu în general întârzi și toate fetele erau gen 4 sau 5 fete, erau puse pe masa aceea lungă, unde practic te pui ca să te consulte și am venit și eu un pic mai târziu, gen la 5 minute și ajung acolo și spun, bună ziua, doamna Sasu, așa, să vă dezbrăcați, să vă ascult la inimă și nu mai știu ce era. Și spun că, știți, eu am o problemă, să știți că nu am nimic pe desubt. Eu nu purtam sutien, eram 2 de facultate și eu nu purtam sutien. Dar nu știu dacă i-au înțeles că am spus asta. Și suntem fete, doamna ce de 50-60 de ani și cu colegele mele, mi-am dat jos tricou și am rămas în țâțele goale. Problema este că atunci când am dat jos tricou, mi-au făcut țâțele în toate direcțiile, gen mi-au prins țâțele sub și când mi-au sărit țâțele, efectiv,
s-a făcut alb la față, doamna doctor, pentru că nu s-a aștepta să îi bag țâțele în ochi și colegele mele mă priveau cu foarte multă rușine și o râs foarte mult de mine, gen toți anii în care am mai vorbit, pentru că am fost la aceeași facultate după aceea și m-am simțit prost, pentru că nu cred că doamna doctor era pregătită pentru ce urmează. Și m-a făcut pe mine să mă simt prost în legătură cu acest aspect. Și de ce să port sutien? Am pățit același lucru când am fost analize pentru un job acum mulți ani. De ce aș purta sutien? Vreau să scrieți în comentariu un motiv pentru care trebuie să port sutien în contextul în care nu vreau și sunt gen... Era foarte cald afară, n-am nici țâțele, nu mă deranjează, că nu sunt nici foarte mari, eram slăbuți pe atunci, aveam niște gogonele, aveam vai de capul lor, chiar nu era necesar să las. N-aș dea că să las pentru mine, nu să las pentru tine. De ce ai dat tricoul jos? Așa m-a pus, că trebuia să mă asculte și la inimă și la plămâni și așa mi-a pus. Putea să te asculte pe dedesubt. M-am simțit și foarte vulnerabilă, de fapt. Na, o femeie în țâțele goale, fără să... Ce proști suntem. Niște țâțe. Aia au văzut la viață, era doctor. Și atunci, când după ce mă asculta așa cu capul într-o parte, din uita la mine, că eram în țâțele goale, gen, da, îmi pare rău, gen, astea sunt niște țâțe. Așa arată. Da, nu-i big deal. Am făcut-o noi să fie big deal, că dacă suntem la mare e ok, dar dacă suntem cumva la control medical și nu purtăm sutien din motive și rușinea pe care ți-o dă, știi, că rușinea o învățăm. Și am învățat, adică mi-a fost foarte rușine atunci. Ce vopsesc aici? Vopsesc căciula conector. Eu dacă mă supăr vara nu port nici chiloți. Chiloți mai port, că sunt un loc perfect pentru a face candidoză eu. Și I'm trying to keep it safe, mai safe cu chiloți. Mi se pare fantastic faptul că oamenii consideră, de exemplu, părul la sub braț sau părul pe picioare sau părul în general ca fiind că nu te îngrijești sau că nu te speri sau chestii, nu are nicio treabă. Plus că părul, inclusiv părul ăsta de la sprâncene sau de la gene sau așa mai departe, e făcut pentru protecție, ca nu tot ce ai pe față să-ți cadă în ochi sau în gură sau peste tot, gen... Părul nostru de pe corp, de cele mai multe ori are un scop. Că între timp părul de pe corp nu mai are același rol, când noi am evoluat și nu mai trebuie să avem blană și mai departe. Are rol de protecție, da. There is a reason. Și am învățat chestia asta, că știu cum mai vorbeam niște influenceriți acum ceva timp, că cum să stai cu păr la sub braț? Păi nu este igienic. Și ce e igienic? Pentru că inclusiv în părul de acolo se blochează foarte multe bacterii, care, dacă nu ar fi neapărat, ar intra mai repede. Majoritatea oamenilor spun că bărbații trebuie să aibă păr pe corp, femeile trebuie să aibă pielea fină și păr. Da, mă gândesc de unde vine acest aspect. Vorba cuiva de pe chat. Tot de la bărbați vine, de acolo vine. Femeile trebuie să aibă pielea fină pe mâini, să nu aibă păr, să... To be a woman is to perform, chat, și să confirmă încă o dată și urăsc chestia asta. Nu este sub nicio formă, niciun fel de semn că nu ai grijă de tine. Una este igiena și alta este să nu-ți iei părul regulat. Adică nici eu nu stau cu părul până aici, dar nu mă fac săptămânal, nu știu, uneori mă fac săptămânal, că nu știu. Dar în rest, la 2 săptămâni, nu știu, uneori și 3. Și, nu știu, o luat pe lună. Așa am învățat. Acum am fac epilare definitivă. Dar sunt în continuare în același loc. Mi-am făcut epilare cu laser pe picioare și inghinal pentru că am foliculită. Glumesc, hulbarea rădăcinii de păr din piele. Da. I know. Tot nu-i bine! Tot nu-i bine! Sau chestia asta cu picioarele cu aspect de căpșună. Mi se pare că dacă te smulgi și îți rămâne un fel de la rădăcini, arată într-un fel inestetic. Ce înseamnă să trăiești într-o societate guvernată de bărbați? Știți trendul acela cu... Nu sunt feministă, pot să port orice fel de rochii vreau. Și după vin
sticiurile cu, ești foarte feministă. Ce zici de faptul că, n-ai putut să votezi, n-ai avut drepturi, Da, efectiv, epilați-vă dacă vreți voi, dacă vă faceți voi, vă simțiți bine și dacă asta vreți voi, dar dacă alții nu vor să facă asta, nu înseamnă că nu au grijă de ei, înseamnă că nu sunt epilați și atât. Aș vrea să-mi fac epilarea definitivă, dar îmi este rușine din partea de inghinal. Eu mâine dimineață, mâine la 2, am a 4-a ședință. Sincer, dacă te ajută cu ceva, ca la ginecolog, oamenii ăia asta văd în fiecare zi. Prune și sub braț și zone cu păr. Efectiv, pentru asta te duci. Nu o să te... N-ar trebui să fie o problemă, că până la urmă de asta te duci și ești clientul lor. Mulțumesc. Deci nu înseamnă că sunteți... Că nu aveți grijă de voi, ca asta se spune și atunci când nu ești slabă. Că eu mă gândesc la sănătatea ta. Trebuie să fiu slabă ca să fiu sănătoasă. Mulțumesc. Asta vorbeam și pe YouTube. Că mi se pare că ai așa la mână chestia asta. Gen, vrei să-i spui cuiva că nu-ți place că e gras, îi spui că pentru sănătatea ta trebuie să faci asta. Nu există... Nu sunt direct proporționale. Ești slab, ești sănătos, ești gras, nu ești sănătos. Poți să fii cu succes slab și nesănătos sau și gras și nesănătos. Deci poți să fii oricum toate posibilitățile. Da, dar dacă ești gras, poți să fii gras că mănânci mai mult, dar nu ai niciun fel de gras sau, mă rog, mai gras sau mai plinuț, nu știu exact, sper că nu este jignitor, că spun cuvântul gras. Nu cred că este jignitor, sper că nu este, puteți să mă corectați. Sunt curios ce ți-ai spune ție ce de acum 3-4 ani. Wow, e foarte multe mi-aș spune, dar dacă mi-aș spune, nu știu câte aș crede, știi? Cred că asta este o observație bună. Mi-aș spune multe lucruri, dar nu știu dacă m-aș crede că mi-aș spune asta sau ar fi gen... Mulțumesc foarte mult, dar sunt prea îndoctrinată și nu pot să accept. Am primit comentariul ăsta, meanwhile, am un stil de viață relativ activ și mănânc foarte sănătos, dar carcasa mea nu emite aceleași aspecte. Super! Nu este jignitor, deși mai este varianta alternativă de plinuț. Ok. Că eu... nu cred că m-aș supăra. Eu acum, de exemplu, față de anul trecut am mers la casting la Bravo Stil. Nu mai știu. La începutul anului, în orice caz. Sau nu, am fost în ianuarie, așa. Am trecut, uite, pe vremea asta. La final de ianuarie am fost. La casting la Bravo Stil. V-am mai povestit. Și aveam 56-57 de kg. Și mi se părea că sunt grasă. M-am cântărit zilele acestea. Am 66 kg. Am cu cel puțin 9 kg mai mult. Cum mi-am dat seama că am cu 9 kg mai mult? Mă strâng chiloții. Primul rând. Că m-am ferit să mai port aceleași haine. Că mi-am dat seama că nu mă simt bine în ele și că mă strâng și că ai acel disconfort că nu poți te miști și mă fut în ele. Și totul până când te strâng chiloții. Am cu 10 kg mai mult. Este o întrebare foarte bună. Pentru că am avut un an foarte greu. Și pentru că așa am știut să cope. Asta este felul în care fac eu față situației. Mănânc. Și sincer, când ești în punctul în care simți depresie, nu simți depresie. Când ajungi la depresie, nu mai contează cum arăți. Nu mai contează cum arăți, nu mai contează nimic. Și atunci când ajungi la depresie, practic ai foarte puțin, nu mai ai aproape nimic. Și poți să mai ai din când în când plăcerea de a mânca. Că și aceea se atrofiază. Și am mâncat. A fost poate chiar motivul pentru care eu sunt astăzi aici. Când stai și te gândești la chestia asta, o secundă nu contează cum arăți. Cât te-ai îngrășat 10 kg. Am ajuns aici. Cu 10 kg. M-am pus deja, cum se cheamă, 4 zile? 5 zile? De când mai mănânc zahăr și mănânc mai puțin și mai multă apă, mai ies la plimbare, ceea ce am făcut până acum și am slăbit. Mai puțină mâncare procesată, mai puțină mâncare grasă, un pic mai puțin carbohidrat.
Deci nu știu, nu vreau prafuri, nu vreau aspecte de genul. Vreau să mănânc mâncare gătită, vreau să mănânc mâncare bună, mănânc mai multe proteine, mâncare mai calitativă, basically. Și am înțeles că pe măsură ce mănânci mai multă mâncare de asta care e foarte infundată, mâncare procesată, care e foarte plină de zahăr, de grăsimi, îți și cere corpul să mănânci mai multă mâncare de aceea. Și practic durează o perioadă până când tele bacterii din intestin și poți să te reglezi. Și sunt în acest proces. Și revenind, dacă stai și te gândești că noi facem lucrurile astea și hai să fim serioși, câți dintre noi suntem învățați de acasă sau de la școală sau în general să avem un mecanism sănătos de a face față unei situații. Pentru că e amuzant, nu ne învață aproape nimeni nu știe, pentru că aproape nimeni nu bagă în seamă partea asta emoțională, care este atât de importantă. Și atunci începi să faci fel și fel de lucruri. Unii oameni mănâncă, alți oameni fumează, alți oameni beau, alți oameni încearcă droguri, alți oameni conduc sau fac chestii astea foarte extreme cu viteza sau... Asta facem. Și sunt foarte conștientă că așa fac eu față situației. Că mănânc. Și după ce sunt plină mai mănânc o dată, poate. Fac asta. Am făcut, acum nu mai fac. Și ce mai știu este că eu acum să fac față situației. Și n-ar trebui să mă învinesc cu nimic și nici voi. Cu nimic. E chiar de aplaudat. Mi se pare așa că suntem foarte răi unul cu altul. Nu mă refer la noi acum. Ne refer noi ca societate. Că suntem foarte învățați că toată lumea să se descurce singură și să nu se plângă. În orice caz, ceva ce nu este... Nu despre oameni. Mi se pare așa că suntem conduși de orgoliu și de egoism și de... Am pierdut umanitatea din noi. Oh, depresie. Mi-a scris ieri unul pe Facebook. Nu a prins foarte bine clipul pe Facebook, ceea ce mă bucur. Ceea ce mă bucură, că am postat că nu mai iau antidepresive. Și mi-a zis unul, stați că vă citesc. N-ar trebui să-i spun că e prost. E doar needucat. Da, vreau să-i spun că e prost. Te înțeleg, dar când ai de gând să slăbești? Da. Ai fost la terapie? Fac terapie, da, fac terapie de ani de zile. Am început ca lumea în 2021. Sebastian, mulțumesc! Fac terapie constant din 2021. Am făcut terapie cognitiv-comportamentală vreo aproape 2 ani și de anul trecut, din februarie-martie, fac terapie integrativă a traumei. Și cu terapie integrativă am început să fac primele mari progrese. Cât costă o ședință depinde foarte mult de la terapeut la terapeut. Poți fi 100, 120, 150, 170, 180, 200, 250, 270, poate să fie oricât, depinde unde te duci și cum găsești și cum. Ce antidepresive luam? Am luat Coaxil de 12,5. Deci, eu am avut mai multe turi de antidepresive și am luat în 2020 până la finalul 2020 am și terminat, am luat 9 luni de Archetis 20 și luam de 2 ori pe zi, Archetis 20 și le-am simțit mai utile. N-am vorbit încă despre ce fel de pastile am luat, oricum și efectul lor este foarte personal, e o experiență foarte personală asta. Nu locuiesc singură, locuiesc cu bărbatul meu. Și am simțit la asta, la Archetis 20, că au fost mai puternice și le simțeam și când schimbam doza, mă amețea, mă dorea capul, n-aveam echilibru, simțeam asta. La Coaxil, în schimb, nu prea am simțit că îl luam, mi-s ca ochii. După am luat aproape 2 ani de Coaxil, Coaxilul standard se găsește doar în dozajul de 12,5. Și am luat de 3 ori pe zi Coaxil. Dar sincer, eu n-am simțit
coaxil a făcut neapărat ceva. Am simțit archetisul că a făcut ceva. Dar condiția mea psihică, când îl luam, mă făcea să nu pot să renunț la el pentru că mi-era foarte frică că nu știam cum o să mă simt fără el. Știam cum mă simt cu el, nu era fantastic, dar nu știam cum mă simt fără el. Și am stat și am luat atât timp cât m-am simțit pregătită. Și când m-am simțit pregătită, i-am telefonat la domnul psihiatru, mi-a făcut o evaluare, mi-a făcut un test și am vorbit cu el, am avut și o evaluare gen 150 întrebări și ce-am mai vorbit cu el și după am început schema de reducție a tratamentului. Am luat, în 3 săptămâni am redus tratamentul de tot. Îl reduci sistematic. Domnule, îl reduci treptat. Și n-am simțit cum m-am lăsat, adică eu nu am știut că m-am lăsat, n-am știut când l-am început, cu axilul n-am știut. La archetism mai simțeam, v-am spus. Și ce este foarte important să luați în considerare dacă luați, cel puțin pentru mine, și asta este un sfat pe care îl dau din experiența mea pentru că așa au fost la mine. Eu când am ajuns să iau antidepresivele, tot timpul am ajuns în niște stări, eram pe marginea prăpastiei. Eu nu m-am dus la psihiatru abia atunci când a fost foarte rău. Și pentru că m-am dus la psihiatru exact atunci când era foarte rău și trebuia să mai iau și, cum se cheamă, tratamentul medicamentos, venea cu foarte multă frică. Mă gândeam că ăsta este momentul în care o să delirez, mă gândeam că o să-mi fie mai rău, mă gândeam că nu o să supraviețuiesc, nu știu, mă gândeam la toate chestiile astea. Și eu, de fapt, cred că eram guvernată de frică în momentul în care începusem să iau medicația. Dar da. Ce vă recomand în schimb, și am vorbit și pe Instagram despre asta, este să faceți terapie și vă invit să faceți yoga. Poate n-are niciun sens, nicio noimă, nici nu trebuie să aibă. Atât timp cât funcționează, sincer, atât timp cât funcționează, vreți să găsiți noima? Poate vreți. Vă arăt cu cine fac eu. Cu cine? Că fac de pe YouTube. Am scris pe prostea asta. Suntem foarte individualiști și reci unii cu alții pentru că am fost învățați că dacă arătăm slăbiciune, cineva o să fie acolo, o să profite de slăbiciunea ta. Noi nu putem să empatizăm cu suferința altora, că ne se pare că suferința noastră este mai importantă. Nu înțeleg cum nu putem să fim în același timp empatici cu alții și empatici cu propria noastră persoană, că nu sunt mutually exclusive. Absolut plus nu. Sunt foarte de acord. Foarte de acord. Foarte de acord cu ce spui. Așa este. Am scris foarte simplu Yoga for Depression. Asta. E great. E super. Puteți să faceți 8 minute. Super. Faceți o dată pe zi. Super. Dimineața, seara, la prânz, când vreți voi. N-are nicio noimă, poate. Nu trebuie să aibă noimă. Trebuie să funcționeze. Spuneți-i placebo. Nu-i placebo. Nu-i doar placebo? Ce urăsc cel mai mult când vine vorba de mental health sunt și glumele și răutățile pe care o persoană le aude când vine vorba despre asta. Like, nu faceți glume proaste despre un om care trebuie să ia pastile ca să trăiască, nu este deloc funny, nimănui nu-i place să ia pastila ca să știi cum mai apucă ziua de mâine. Absolut plus unu. Da? Cele mai bune creme post-acnice de cicatrici pe care le-ai testat? Nu știu. Cicatricile mele au trecut timpul. Yoga pentru depresii? Da. Mă rog, există mari explicații din spatele acestei activități, din spatele acestei activări, este că trauma este stocată în corp. În corp. Și făcând yoga, pe lângă faptul că să secret fel și fel de substanțe, cum ar fi endorfinele. Așa, uite, mulțumim. Eu am citit și de la doctor Bessel van der Kolk despre yoga și explică foarte frumos acolo, dar presupun că nu explică cum explică în cartea asta, pentru că acolo are doar un capitol sau 2 despre yoga. Da, nu trebuie să
îi găsiți o noimă, dacă nu aveți acum o noimă să-i găsiți. Puteți doar să încercați. Și 10 minute sunt suficient, vă spun eu. Și felul în care mă simt, măi, deci felul în care mă simt după ce fac simt că trăiesc. Și mă bucură faptul că am un corp. Nu știu cum să spun. Mă rog, eu sunt și un om care a avut multe situații de disociere și încă am... și mă ajută să... Dacă lucrezi cel mai tare și mâncați, slăbești. Ce? Da, dragă, dacă lucrezi cel mai tare și mâncați, slăbești de tare, asta zic. Bine, nu știu ce vreau să spui. Chiar am încercat să citesc, am citit de 2 ori. Nu știu ce vrei să spui. Eu m-am hotărât să merg la psiholog, dar habar nu am ce să zic acolo. Nu știu pentru ce mă duc. Simt că am nevoie. Ok, superb. Îi spui ce te frământă. Poți să mergi să faci o evaluare și să nu primești tratament medicamentos. Asta e la psiholog, nu la psihiatru. Păi spui exact asta. Nu, fiți atenți, deci nu există om care să nu aibă ce să vorbească la psiholog 1. Sau nu există om care să nu trebuiască să meargă la psiholog 2. Plecați cu asta. Nu există om care să nu aibă nevoie să meargă la psiholog. Nu există om care să nu fie traumatizat. Nu există om care să nu-și înțeleagă emoțiile. Chestiile astea, cei mai mulți dintre noi, ar trebui, ideal, ar fi, așa îmi povesti și mie terapeuta mea, să ai un mediu propice ca tu, când ești mic, să ai o experiență cu emoțiile tale care să fie, nu știu, sigură, să ai nevoie de un adult care să fie lângă tine emoțional. Copiii au nevoie de asta. Cei mulți dintre noi creștem lângă niște adulți care nu sunt nici disponibili emoțional, nu știu nici pentru dânsi, din păcate, și cum ai putea să știi tu. Și, exact, și psihologii merg la psiholog. Exact. That's the point. Și e un green flag dacă psihologul vostru merge la psiholog. Că am mers la psiholog care nu merge la psiholog și mi-am dat seama după că nu era ok. Nu vă gândiți că problemele voastre sunt minore și nu au nevoie de psiholog? Orice problemă ai și te afectează în viața de zi cu zi este importantă. Absolut plus 1. Așa este. Dacă și părinții noștri ar fi făcut terapie, nu am fi avut mai puține probleme, dar cu timpul cred că o să fie mai bine dacă tot ducem. Da. Văzusem un TikTok la un moment dat și mi-a plăcut foarte mult. Era acum mai multe luni această memă. Nu știu dacă vă apărut și vouă. Zicea ceva de genul că toată lumea ignoră problemele de natură emoțională și o să fie ignorate la infinit până când cineva o să le înfrunte. Așa că mă duc la terapie. Încep eu. Gen era problemele bunicii, mamei, străbunicii, toate sunt până la mine, care mă apuc să fac terapie. Profa mea de psiho, who is a late Gen Z și care credeam că este o persoană foarte nice și ne făcea să ne simțim super confortabil la ore, au făcut recent o postare tip fatphobic în care zicea ceva de genul că dacă suntem grași înseamnă că nu ne iubim destul încât să slăbim. Tare! Of. Și cât să am terapist, da. Am vrut ca sigur și este. Da, în această sau în aceeași ordine de idei, sper că v-a ajutat discuția de astăzi. Ai să observ că rata bolilor mentale este mai ridicată în societățile dezvoltate. Una din explicații ar fi existența a mai multor posibilități în viață. Există un filozof care spunea că anxietatea este amețeala libertății. I love this! Wow! Exemplu, într-o țară subdezvoltată, știi că bunicul a mers cu oile pe câmp, tatăl merge cu oile pe câmp și vei fi sigur că și tu vei merge cu oile pe câmp. Ai o predictibilitate care este esențială pentru mine. Absolut! Pentru că asta face și psihicul. Tot timpul vrea să știi ce se întâmplă, tot timpul are nevoie să aibă această siguranță și vrea să fie predictibil. Așa este. Și asta este predictibil și îți aduce siguranță. Așa este. Cea. Am postat clipul ăsta despre antidepresive. Cum nu mai iau antidepresive? Și mi-a spus domnul Ilie. Chiar și răspuns. Ilie, gata, putem să dormim liniștiți. Chiar ne gândeam toți la tine. Unii chiar au luat antidepresive, emoticon de râs. Și am spus,
acest clip nu se adresează ție, ne-ai confirmat amândurora, gen, este clar că acest om nu înțelege despre ce vorbesc. Și este ok. Dar vreau să vorbesc foarte urât în momentul ăsta. Și puteam poate să fiu mai drăguță, dar voiam gen, să fiu mai rea. Și am fost puțin rea, nesimțită. Și ca de fiecare dată, dar de fiecare fucking dată când le răspunzi, îți spun, eram sarcastic sau glumeam. Da, mi se pozează automat de pe Instagram, pe Facebook. Eu nu postez neapărat pe Facebook, dar mai sunt oameni care mai vin aici și vreau să postez și pentru comunitatea Facebook. V-am spus, totul până cineva moare. După ce cineva moare, atunci e serios. Deci nu poți fi serios până când se întâmplă ceva rău. Poate sunt oameni care confundă tristețea cu depresia. Și ce mi-a spus terapeuta mea, Teodora, că este depresia? Gen, efectiv, în primul rând, depresia nu-i tristețe. În primul rând, mi s-a spus că nu este tristețe. Și că este disociere cronicizată. De asta nu știu să explici cum te simți, ce se întâmplă. Pentru că ești disociat și ești în gradul cel mai încolo de disociere. Există un tip special de iubire pe care persoanele cu corp gras îl au față de ele însele. Pentru că sunt acaparate din toate părțile de reclame bombardate cu standarde de frumusețe, persoanele cu corpuri mai grase se iubesc pe ele însăși îndeajuns de mult încât să trateze cu bunătate când toată lumea exterioară te maltratează. Foarte frumos spus. Mulțumesc! Se face o delimitare între tristețe și depresia. Tristețea îți trece relativ repede și poți continua viața cu ea. Depresia te face să nu te mai poți ridica din pat. Da. Și ce mai este? Tristețea. Știi că este tristețe. Știi când ești trist. E un hint bun. Știi că ești trist. În depresie nu știi ce simți. Când e așa. Marele Jim Carrey a spus o dată fraza asta despre conceptul depresiei și cred cu tărie că asta ar trebui noi ca oamenii să încercăm. I believe depression is legitimate, but I also believe that if you don't exercise, eat nutritious food, get sunlight, get enough sleep, consume positive material surrounded yourself with support, don't give anything a fighting chance. Da, diferența este că Jim Carrey nu este nici psihoterapeut, nici psihiatru, 1, 2. Da, știm cu toții că este ideal să ai un stil de viață sănătos. Să mănânci mâncare nutritivă, să încerci să dormi cât mai mult, să ai un somn odihnitor, să ai prieteni și să ai o viață socială, cum se cheamă, satisfăcătoare, da, să relații de calitate cu oamenii, să ai... și ai niște chestii care sunt de bun simț în viață. Dar ce faci când vii cu traumă din spate? Ce faci când vii cu traumă din spate? Suficient? E foarte ușor să spui. Spune un om care are depresie să mănânce. Care nu mănâncă săptămâni întregi. Spune un om care are depresie să doarmă. O să doarmă doar cu Rivotril și cu alprazolam. Spune un om care are depresii să facă sport. Nu se ridică din pat cu lunele, poate. E foarte ușor să spui. Jim Carrey, îmi place de el. Și este foarte bine dacă tu ai ajuns această informație te ghidează în viață. Dar nu l-aș asculta pe Jim Carrey. E să asculta pe cei care fac asta și se ocupă cu asta. Asta tot. Da. Într-o notă mai pozitivă, haideți să continuăm cu subiectul pe care l-am vrut să-l deschid mai devreme, dar m-am luat cu această discuție. Și hai să vă arăt jucăriile pe care le-am luat de la Paris. Aha! Vai, dorm cu dânsul. Dorm cu dânsul noaptea. Deci,
Doamne, cât sunt de bucuroasă că l-am luat. Deci simt o bucurie fantastică. Cine a mai văzut până acum un covrec de pluș? Cine? Vai, ce puși! Ce nume ai pus? Covridog îl cheamă. Îl cheamă Covridog. Ba da, îmi place, m-am hotărât aseară că îl cheamă Covridog. Cocoșul Coco. Vai, ce puși! Așa face tata când mângâie papagalii sau mâțul. Îi face așa și îl trage, îi se disprind ochii de aici, așa îi fac cu ochii la mâț. Cum era aceea? Lecoq celebră? Cum era? Lecoq! Lecoq celebră era. Cum avea Iulia Albu? Halp. Era un nume de ăsta comic. Cocoșul Donald! De fapt, am uitat că i-am pus numele Cocoșul Donald. Am uitat că i-am pus numele Cocoșul Donald, de fapt. Lecoq celebră sau Cocoșul Donald. E superb.